Salut! Vreau să revin astăzi cu un nou video. O să încerc să filmez așa și în mișcare. Nu știu cum e prima dată, vedem ce iese. O să vorbesc astăzi despre beneficii și dezavantaje, poate nu e cel mai bun cuvânt, dar nu știu, impedimente sau ceva de genul pe care le-am întâlnit eu în legătură cu practicarea meditației Vipassana. Și o să încep cu beneficiile. Primul dintre ele pe care l-am văzut și nu are nicio legătură, deci nu e vreun clasament sau ăsta e cel mai important sau ceva, pur și simplu le spun așa într-o ordine aleatorie. Primul e despre concentrare. Practica aceasta e ca și cum ai merge la sală pentru minte. Îți formezi mintea să devină concentrată la ceea ce se întâmplă în momentul când generează gânduri și cum interacționează acestea cu corpul. Care sunt senzațiile din corp, cum sunt interpretate, pozitive, negative și dacă apar reacții ulterioare. Concentrarea, odată cu practicarea, devine din ce în ce mai puternică și din ce în ce mai prezentă. Practic, între orice moment în care se generează gânduri sau reacții, vei putea deveni din ce în ce mai conștient și mai concentrat să experimentezi prima dată senzațiile aferente și după aceea să decizi sigur dacă vrei sau nu să reacționezi. Deci crește concentrarea și e ca un antrenament. Făcându-l zi de zi, la fel cum îți crești capacitatea inimii la efort prin cardio sau a mușchilor prin antrenamente de forță, la fel îți crești și capacitatea de concentrare a minții. Un alt beneficiu pe care l-am văzut e o îmbunătățire semnificativă a somnului. De ce? Toată anxietatea și toate gândurile acelea care nu te lasă să dormi, eu le-aș vedea ca un fel de trenuleți. Ele sunt, în general, generate de emoții. În spatele unei sumedeni de gânduri stă o emoție care e ca o locomotivă a trenulețului și odată ce poți să experimentezi senzațiile și emoția respectivă, o să se diminueze toate acele gânduri și o să dispară. Deci, practic, emoția generatoare, locomotiva care trage trenulețul acela al gândurilor, va dispărea prin experimentarea senzațiilor aferente și prin simțirea ei. Și gândurile aferente nu se vor mai genera. Deci în momentul când mergi la somn, să zicem că ești anxios pentru ceva ce se va întâmpla, experimentând anxietatea respectivă, o să vezi că gândurile acelea o să dispară și în acest fel o să poți să-ți îmbunătățești starea de dinainte de somn și automat o să poți să dormi mult mai bine și mult mai repede, bineînțeles. O altă îmbunătățire semnificativă aș spune că e conexiunea dintre minte și corp. Practic, procesul prin care noi funcționăm e că simțim chestii pe care le interpretăm cu mintea, care generează anumite gânduri, care duc în corp la o interpretare pozitivă sau negativă și apare o reacție, care de foarte multe ori poate să fie inconștientă. Meditând, tu ajungi să îmbunătățești, ajungi să descoperi, de fapt, care e legătura dintre minte și corp și să îmbunătățești capacitatea ta de a decide conștient dacă vrei sau nu să reacționezi. Și, practic, făcând în fiecare zi această meditație, tu pur și simplu începi să observi tot mai clar care e mecanismul acesta de funcționare între minte și corp și devii din ce în ce mai conștient de el și devii din ce în ce mai liber să decizi dacă vrei sau nu să reacționezi. Și un ultim beneficiu ar fi legat de partea aceasta reactivă. După cum spuneam, atunci când tu ești condus inconștient de anumite emoții sau anumite trăiri pe care nu le-ai procesat, tu automat vei reacționa tot inconștient. Pentru că în momentul când un stimul apare din exterior, tu, nefiind conștient de ceea ce trezește în tine, automat vei reacționa în anumite feluri, cu anumite tipare, în anumite feluri pe care le-ai învățat de-a lungul vieții, dar în mod inconștient. Practic, meditând și devenind conștient de toate emoțiile și toate trăirile și senzațiile din corpul tău, vei putea să le observi chiar atunci când apar sub formă de trăiri și să le simți pur și simplu. Pentru că meditația te învață să simți și să vezi că totul are un caracter impermanent. Adică toate vin și pleacă, toate
au o manifestare de scurtă durată și nu e nevoie să reacționăm în baza lor. Deci, practic, nu mai ești reactiv, ci ești liber să alegi dacă vrei sau nu să reacționezi în momentul în care simți ceva. Acestea ar fi beneficiile pe care le-am simțit eu și ca o formă de verificare, să spun așa, poți să observi când tu reacționezi diferit în anumite situații, în special cele care îți cauzau un disconfort foarte mare în viața de zi cu zi. O să te observi după o perioadă că nu mai reacționezi la fel, că simți diferit ceea ce se întâmplă ca reacție în momentul când simți un lucru pe care înainte îl simțeai și reacționai altfel. Sau când cei din jurul tău îți vor spune: hei, dar ce s-a întâmplat? Te-ai schimbat, parcă erai nu știu cum și acum nu mai ești așa. Da, aceasta ar fi partea de beneficii. Și partea de dezavantaje, deși nu le-aș numi neapărat dezavantaje, ci mai degrabă aș spune că pot să fie interpretate ca niște impedimente pentru a practica Vipassana și, în general, cred că orice formă de meditație, și care să te blocheze cumva să începi, în special care vin din ego. Ego va interpreta toate chestiile acestea ca: eu nu pot să fac așa ceva, nu, e complet împotriva religiei, culturii mele, nu o să încep niciodată să fac așa ceva și așa mai departe. Ok. Deci, aș spune că una dintre cele mai semnificative e partea aceasta cu religia, cultura din care ne tragem, pentru că automat asimilăm ideea de meditație cu budismul, cu partea aceasta de credință din Est și avem această respingere că păi e împotriva lui Dumnezeu, e împotriva ceea ce cred eu și a ceea ce am fost învățat de-a lungul vieții și așa mai departe. Nu are nicio legătură cu partea de religie, cu partea culturală. O să spun ceva ce Goenka a spus în cursuri, că suferința e universală și așa cum știm că în același timp există și plus și minus, automat atunci când există suferință, trebuie să existe și o rezolvare, să spunem așa, la suferința respectivă, ca să existe un echilibru absolut. Ceea ce implică că dacă suferința e universală, și remediul va fi universal. Vipassana e o formă universală de remediu împotriva suferinței sau pentru suferință, nu neapărat împotriva. Pentru că nu e nevoie să scăpăm de suferință, ci e nevoie doar să simțim că e parte din viața noastră, să o acceptăm, să fim ok cu ea și în momentul acela se va diminua. Și da, Vipassana e un remediu universal, printre multe altele, dar e un remediu universal care te poate ajuta. Deci acesta ar fi un impediment, partea de religie, partea culturală, care te-ar putea opri și să te facă să crezi că nu e ceva pentru mine. Un altul e cadrul în care se învață. Pentru persoane cu un anumit stil de viață, cu o anumită dietă, cu anumite preocupări în viața de zi cu zi, ar putea să fie o schimbare foarte drastică să ai un regim de 2 mese mai semnificative, să spun așa, complet vegane sau vegetariene, să te trezești la ora 4 de dimineață, să meditezi timp de mai bine de 10 ore pe zi, să stai într-un cadru care nu se vorbește. Toate astea pot să fie un impediment, să zici: eu nu pot să fac așa ceva. Da, e într-adevăr puțin mai complicat să faci lucrul acesta, dar e parte din proces. Inclusiv această stare, această tensiune pe care poți să simți, poate să fie un început, odată ce începi cursul, să vezi ce simți față de ea, cum te simți să nu mai ai acces la ceea ce aveai înainte. Poți să începi cu partea de telefon, cum te simți să nu mai ai telefonul, să nu mai fii conectat cu lumea, să nu mai poți folosi social media și așa mai departe. Dar toate astea le poți folosi în ajutorul tău, să le transformi din impediment într-o sursă de inspirație pentru meditație, să spun așa. O altă chestie e un alt, așa, să zic, un oarecare impediment, e faptul că ai nevoie de experiența celor 10 zile ca să poți să înveți tehnica. Și nu e doar de tehnica în sine, ci de cadrul în care înveți această tehnică. Adică energia care se creează acolo, mediul acela, ritmul acela, te duc la a obține rezultate care să te facă să câștigi încredere în tehnică.
Și de asta e foarte, foarte important să faci prima oară cele 10 zile, să nu faci pe cont propriu, să nu încerci să înveți online, că sunt foarte multe materiale pe care le poți folosi, dar nu te duc la rezultatul acela pe care ți-l dă mediul celor 10 zile. Și asta e iarăși ceva care ar putea să te împiedici să spui, ok, 10 zile, nu am suficientă vacanță anul ăsta, nu am suficient timp. Câștigi tot timpul ăla înapoi, îl câștigi ulterior prin toată energia pe care o eliberezi față de emoțiile negative, de stările negative și pe care după aia poți să-l folosești să fii mai productiv, să fii mai rapid, mai eficient în a face activitățile respective. Se întoarce înapoi tot acel timp. Și ultimul impediment, aș spune că sunt cele 2 ore. Când cineva aude, ok, dar după cele 10 zile, bun, am venit acasă, ar trebui să fiu bine, acum n-ar trebui să mai fac nimic. Nu e așa. E o practică continuă cu încă câte 2 ore în fiecare zi. Și da, sună foarte complicat. A sunat și pentru mine. A fost unul dintre cele mai mari una dintre cele mai mari piedici. Când am plecat de acolo mi-am zis, băi, eu nu am cum să meditez. Adică e mult, sunt 2 ore pe zi. De la muncă trebuie să îmi schimb orarul și așa mai departe. Da, într-adevăr, poate să pară la început așa, dar cum am spus și în video-ul trecut, în momentul în care începi să faci această practică, tot timpul și toată energia pe care nu le mai petreci fiind tensionat, stând într-o zonă negativă, stând într-o zonă de vibrație foarte joasă, în care pierzi foarte multă energie și simți extrem de multă oboseală ulterior, toată energia asta poți să o folosești ca să-ți optimizezi activitatea de zi cu zi. Deci o să câștigi cele 2 ore înzecit de-a lungul zilelor și de-a lungul săptămânilor după ce practici această meditație. Cam asta ar fi ceea ce am vrut să vă spun legat de beneficii și de impedimente sau dezavantaje. Sper să ajute, sper să reprezinte o alternativă pe care să poți să o folosești ca să-ți descoperi partea aceasta de conexiune dintre minte și corp, să descoperi mecanismul acesta prin care reacționăm inconștient la ceea ce se petrece în jurul nostru și să ne putem reîntoarce în noi, să ne găsim pacea și liniștea interioară și să putem să intrăm pe o curbă ascendentă a evoluției spirituale. Vă mulțumesc foarte frumos că vă uitați și să fie cu multă pace acest video. Zi faină!